3 săptămâni avem de promoție pentru Thermax Camin. Thermax 5 ani garanție, 5 ani în casa ta. Avem o ofertă specială pentru dumneavoastră. Este în România introdus de noi de peste 10 ani de zile. E unicul termoșemineu care are acest sistem de a întreține sticla curată, această fantă de aer cald tot timpul, nu lasă fumul să se apropie, creuzetul din fontă, sistem de curățare semi-automat. Acest creuzet din fontă, de înaltă densitate, o ardere bună, economă, o ardere completă a peleților. Aici este zona de curățare, întreținerea centralei, măcar la 2-3 zile. Uitați, avem un sistem aici, un sistem de curățare a fumurilor, a schimbătorului. Ai apăsat de 2 ori, ai rezolvat problema, ai pus la loc, ai închis placa electronică, ușor de accesat de inginerul de service, leagă un termostat ușor, fără să tragi mii de fire, manualul să-l citiți fiecare dintre dumneavoastră, evacuarea gazelor, avem returul, avem turul, 5 ani garanție, fraților. Accesează www.dolinex.ro și colegii noștri răspund la telefon, îți configurează sistemul, instalația, caloriferii, tot ce trebuie.